v-am găsit la un nou episod de Among Us fără prieteni. Dar am costum cam mai des. Suntem aici împreună cu Messi, Cana. Hai aici. Aici fac și un task aici. Îi fac și aici. Și dă-mi bani. Mamă, la shield. În O2 nu-i nimeni și acum ne ducem aici. Da.